Salutare! Eu sunt Sebi și astăzi vreau să vă prezint niște carduri de credit. Oricine poate să obțină un astfel de card de credit. Ce vă arăt eu e diferit față de ce vă arată alții, pentru că acest card de credit este din America. Înainte de a merge mai departe, vă invit să dați un subscribe și un like, pentru că eu vă arăt cele mai noi lucruri. Așadar, să mergem mai departe. Acest card de credit îl poate obține oricine. Banca se numește Credit One Bank. Dacă v-ați uitat la tenis în ultima vreme, la Cincinnati Open, ați văzut că aveau niște reclame acolo. Această bancă, fiind din America, nu mă credeți, puteți să căutați pe net să vedeți de unde este Credit One Bank. Acest card merge la magazine, merge la orice bancomat din România. Puteți să-l folosiți oriunde, nu numai în România. E un card internațional. Orice bancomat care acceptă Visa se poate folosi la acel bancomat. Haideți să vă arăt puțin aplicația. După cum vedeți, eu am obținut un credit de $500, da? Iar plata lunară pentru acest credit de $500 este de $30. Mie mi se pare destul de convenabil. Aveți și niște opțiuni aici. Dacă doriți să retrageți bani de la bancomat, cash, veți putea retrage fără probleme, dar nu mai mult de, o secundă, nu mai mult de $125, da? Aveți și cashback, ei le zic rewards. Și să vă arăt puțin meniul de plăți. E foarte simplu. Eu am setat metoda de plată automată, îmi trage automat banii din cont, nu trebuie să stau să-mi bat capul. Uitați aici plățile mele, la timp, de fiecare dată. Aceasta este doar una dintre băncile care acceptă sau vă acceptă